Bună! Și bun venit la De Toate Felurile! Eu sunt Orale și sunt foarte, foarte fericită. De fapt, Luana este foarte, foarte fericită pentru că au sosit cadourile de Paște. Să începem cu dulciurile. Un ou Kinder Surprise de fete, bomboane Milka, un pui din ciocolată Heidi și un set de la Teddy cu biscoturi. Să trecem la lucrurile pe care le-am primit. Am primit niște lucruri cu Paris, care mi le doream. Dacă vreți o să vă arăt și scrisoarea. Și să începem. Eu mai am câteva lucruri cu Paris în afară de chestiile care mi le-a adus de Paște. Și o să vă le prezint și pe acelea. Să începem cu cadourile de Paște. Acest tablou, care nu știu dacă vedeți, dar este în relief. Nu știu dacă vedeți, dar chiar este în relief. Această geantă, tot cu Paris. Să pui la gât și este super tare. Mai am primit această cană care mi-o doream. Aceste apțipilduri, tot cu Paris. Și cea mai frumoasă dintre toate este perna. Stați să fac un pic de loc. Uitați-o. Aceasta este perna, tot cu Paris. Îmi place foarte mult. O să le aranjez altfel acum pentru că perna este cea mai mare. O să le aranjez așa. Întâi lucrurile cu Paris. Și să vă arăt lucrurile care le aveam cu Paris. Și am uitat să vă prezint ce am mai primit. Această mapă, tot cu Paris. Mai aveam înainte să le primesc pe astea cutiuța aceasta. Mai aveam mapa aceasta în care îmi țin desenele. Portofelul. Și ultimul lucru care îl mai aveam sunt cerceii. Stați că nu focalizează. Am prea multe chestii în cadru, stați un pic. Așa. Așa mai da. Am scos doar unul din ureche pentru că era în urechea mea. Și se prinde cu chestiuța asta mică de aici. Dacă ți-a plăcut, nu uita de like, share și abonează-te! Pa!